Bine v-am găsit, doamnelor și domnilor, iată-ne din nou împreună aici în studioul nostru la Radio Brașov. Suntem și live online pe Mix TV Brașov, așa că alăturați-vă nouă, pentru că astăzi, bineînțeles, așa cum v-am promis și s-a întâmplat chiar foarte repede, îl avem invitat tot pe Adi Cosma, un ambasador al României, aș spune eu, un om care a plecat din Sibiu și a cutreierat lumea. Ne-a povestit într-o ediție anterioară emisiunii noastre pe unde a fost și ce a făcut, cum a ajuns de la un elev fotbalist la un actor de renume din China, și o să vedem mai departe ce înseamnă TikTok-ul în viața lui Adi. O să vedem astăzi o să ascultăm și o să înțelegem lucruri legate de o experiență de viață pe care nu o are oricine. Pentru că Adi a experimentat foarte multe locuri și lucruri și poate că a trăit chiar mai multe vieți decât noi toți la un loc, explorând această lume mare. Bine ai revenit, Adi, la noi la emisiune. Bine v-am regăsit. Da, o introducere foarte frumoasă și exactă. Îmi place cum sună și mă face să retrăiesc așa cu pas fiecare din acele clipe minunate care au construit viața lui Adi Cosma. Este foarte drept că nu știm niciodată în copilărie ce ne rezervă viața. Poate că nu te-ai fi gândit niciodată când erai elev în clasa 1, de exemplu, bun, hai să nu zicem în clasa 1, că erai prea mic, în clasa 5-a, în clasa 8-a, că vei ajunge să faci o carieră, să-ți exerciți o profesie frumoasă tocmai în China, că te vei căsători în China, că vei avea o fetiță jumătate chinezoaică, super drăguță și frumoasă, și că vei dori să trăiești mai departe acolo. Te-ai gândit? Nu. Cred. Nu știu dacă m-am gândit. Poate a fost în subconștient nu. Sau nu, dar nu ți-ai dorit poate China, asta. Nu, uitați, dacă ați menționat de școală, clasa 5-a, să știți că în acea perioadă am ajuns în Franța prin fotbal. Am avut un turneu lângă Paris și am petrecut în Franța, dacă nu mă înșel, o săptămână sau 2 sau 10 zile, ceva de genul acesta. Iar în momentul când m-am întors, eram ca o mică vedetă, pentru că nimeni din toată școala mea generală din momentul acela nu mai fusese în alte țară străină și mai ales Franța. Și din acel moment am avut așa un entuziasm și o speranță că dacă reușesc să o țin pe această cale, cu toate că în acel moment am fost sprijinit de părinți să merg în Franța, mă gândeam dacă o să iau pe această cale și cum mă va primi pe mine lumea și cum mă va întreba cu sclipire în ochi: Adi, ai fost acolo? Wow, chiar așa e frumos! Cum este? Hai, spune-ne! Și era o energie diferită. Și acum văd că după acești mulți ani în care pot spune că nu doar am călătorit, dar am și trăit în foarte multe țări, m-am îndrăgostit în multe țări, am suferit în multe țări, chiar pot să spun, am avut satisfacții mari profesionale, am avut decepții profesionale în multe țări. Asta m-a schimbat mult ca și om și acum când văd acea sclipire în oameni, când mă întreabă: Adi, cum este acolo? Așteaptă ceva de la mine, așteaptă să le exprim bucurie sau, eu știu, o experiență de viață aparte. Și de ce? Pentru că nu este foarte lesne să ajungi într-o țară. Chiar niște prieteni care au venit din America au zis: de ce oare ne privesc pe noi ca pe niște extraterestri, europenii care n-au ajuns niciodată în America? Acolo mai e cum mai e, dar în China chiar că te privesc unii: măi, tu te-ai dus până acolo, ai trăit niște momente frumoase acolo. Vorbeam aseară, tot așa ne-am întâlnit într-un cadru festiv la un eveniment foarte frumos, și aș vrea să punctez un pic cât de mult te schimbă ca om o călătorie sau o incursiune în alte lumi, în alte zone ale globului. De ce oamenii sunt altfel dacă sunt statici? Și din multe motive. Unii chiar nu vor să meargă, să știi, nu neapărat că nu au posibilități financiare, nu sunt pasionați de călătorii. Alții sunt haihui prin lume ca nebunii și ca mine, de exemplu, pentru că îmi place sau pentru că le place. De ce te schimbă această incursiune în țările globului? Pentru că ai fost în foarte multe locuri. Pentru că îți deschide mintea, îți deschide viziunea asupra vieții, îți deschide înțelesul vieții. Religia este diferită în foarte multe țări.
prin religie noi înțelegem că acest lucru este greșit sau corect, dar în altă religie poate fi interpretat puțin altfel. Bine, binele și răul este mai mult sau mai puțin același peste tot. Dar sunt unele chestii care chiar dacă mergi în altă țară îți dai seama că stai puțin, eu am fost educat toată viața mea că este așa, dar de fapt nu este așa, este și se poate trăi și altfel, da. Se poate trăi și altfel, se poate mânca și altfel. Exact. Nu? Dacă dorim să vorbim despre mâncare, eu, persoană care am călătorit prin Asia, am văzut multe lucruri. Chestii care ar dezgusta multă lume din părțile acestea, dar pentru ei de acolo e o delicatesă. Deci, cum vă spuneam, noi care am trăit cu nu, acolo este un mare știți? Da, nu, obiceiurile sunt diferite, multe sunt legate și de sănătate. Pe mine m-au frapat niște chinezi care au venit în România și când noi le-am comandat niște Fanta, că ei nu sunt cu alcoolul, au rugat chelnerul să meargă la bucătărie să-l încălzească și să bea băutura caldă. Da, noi nu suntem obișnuiți cu multe lucruri pentru că așa am crescut noi. Tu ai reușit să te acomodezi pentru că, într-adevăr, China înseamnă o altă lume, o altă viață, dar nu este imposibil de trăit. Mai cu seama că acolo îți duci traiul acum alături de soție, de fiică. Ți-a fost greu, ți-a fost ușor, ești acum la un echilibru, ai ajuns la acea stare de echilibru? Bine, eu am ajuns în China în 2011, într-un moment în care China nu este China de acum. Atunci China a început o reformă de schimbare drastică și de dezvoltare pe toate planurile și pe plan alimentar, iar acum pot spune că în China găsești absolut orice, găsești și aici. Deci se găsește absolut orice. Dar în acele momente poate era greu să găsești și să-ți cumperi o cafea, poate era foarte greu să găsești să mănânci pâine. Primele 6 luni când am ajuns în China, vă spun foarte sincer, eu am mâncat doar KFC. Pentru că am încercat 2-3 chestii chinezești și nu mi-au plăcut. Eram o mână de modele care locuiam împreună și nu ne plăcea nicicum mâncarea chinezească. Pentru că nici nu a fost cineva care să stea cu noi să ne arate hai să vă arăt o mâncare chinezească delicioasă, pentru că și mâncarea chinezească este foarte diversificată. Sigur. Cu siguranță găsești ceva care ți se potrivește și care îți place, dar trebuie să fie cineva care să aibă timp și răbdare cu tine ca să-ți arate calea care îți place ție, pentru că te poți acomoda oriunde, cu siguranță te poți acomoda. Omul este un mic animăluț adaptabil la toate vicisitudinile vieții, așa că tu ai dovedit pe parcursul vieții tale că te-ai adaptat în țări. Spune-mi așa, ți-ai făcut un calcul matematic în câte țări ai fost? Să știți că nu. Dar sunt Să știți că nu, pentru că la mine e și diferit. Poate n-am fost în așa multe țări, dar în țările în care am fost, chiar am fost de foarte multe ori și pe foarte multe orașe din acele țări. Am înțeles. Încă o dată și încă o dată și încă o dată. Deci eu nu pot spune că doar am fost în China, chiar am trăit și am simțit multe din diferențele Chinei față de viața pe care noi o avem aici. Bun. Scrie în presă, soția mea este o celebritate pe TikTok, pe TikTok-ul din China, având milioane de vizualizări și nu mă refer doar la popularitatea pe care o are, ci și la faptul că ea vinde foarte bine pe social media. Da. Ce înseamnă asta? Ca să o luăm cu începutul, noi în China avem aceste platforme de social media foarte, foarte dezvoltate și cu funcții mult mai dezvoltate decât ce se întâmplă în momentul de față în România, luăm exemplu România. De exemplu, acum toată industria din China, sau cel puțin cei care se concentrează pe social media și pe internet, își petrec timpul și își sacrifică munca, să spun așa, își investesc munca pe direcția vânzărilor de pe platformele online, da. Deci, așa cum facem noi live și cum exprimăm oamenilor o poveste, ei exact așa o fac și ei, doar că mai pun acolo și o iconiță prin care poți să cumperi un produs pe care noi, după ce povestim, îl introducem spectatorilor. Are asta legătură cu pandemia? Oare atunci au crescut aceste vânzări în mediul online, cum s-a întâmplat și la noi? Sau pur și simplu este un mod mai facil de a vinde produsele? Și una și alta. Deci asta exista și înainte de pandemie și încet lumea a început să descopere că este mult mai convenabil, datorită legislației care se întâmplă în China, este mult mai convenabil să cumperi de pe online, pentru că sunt politici de returnare.
Acolo, în China, ție îți vine produsul a doua zi, deci nu trebuie să aștepți multe zile ca să-ți vină produsul acasă. Îl poți lua de la ușă a doua zi, l-ai probat, l-ai testat, dacă nu ți-a plăcut, la fel, vine acel curier după 2 ore sau după 10 minute și ți-a coletul și îl trimite înapoi fără nicio fel de problemă. Aici la noi este un pic dificil. Da, deci sistemul este pus la punct. Sistemul este foarte bine pus la punct și lumea are încredere pentru că este deci nu-ți dă niciun sentiment negativ. Adică n-ai niciun risc. Da, adică, ei, de multe ori ei au și să încerce o chestie. Adică încerc oricum, dacă nu-mi place îl trimite înapoi. Dar aici în România nu poți. Eu nu pot. De exemplu, eu nu știu, poate s-au schimbat lucrurile și în România, dar eu în momentul de față, dacă cumpăr ceva din online, nu-l cumpăr niciodată cu gândul că s-ar putea să returnez. Eu trebuie să fiu 100% sigur că e ceea ce-mi trebuie și pentru că e prea complicat. Da. Până chem curierul, până faci returul, până nu. E mai bine nu. Exact. De asta spun că acea tehnologie va ajunge, cu siguranță va ajunge și la noi, dar va mai dura pentru că trebuie pus la punct sistemul de curierată. Bine, pentru cei care nu au văzut prima ediție a emisiunii noastre cu Adi Cosma, trebuie să spunem că el este sibianul care s-a născut la Sibiu, care a plecat apoi la Milano, care a fost model tu să ne spui, un model foarte cunoscut, renumit, fotografii, filmulețe, mărci celebre pe care tu le-ai reprezentat de firme și așa mai departe, după care a venit Turcia, după care a venit China, dar eu aș vrea, actor, nu mai discutăm în filmele chinezești, m-a impresionat să-mi spună că un studio din China este chiar mai mare decât cel de la Hollywood. Bun, experiențe multe, așa, pe tapet, așezate una peste cealaltă, dar ce mă interesează pe mine acum este această poveste a TikTok-ului. Este un subiect controversat, de la politică, de la alegeri, de la tot ce vrei, și totuși TikTok-ul există și totuși TikTok-ul are influență asupra celor care știu să-l folosească, asupra celor care, uite și acum, de exemplu, ne urmăresc pe TikTok cei foarte mulți urmăritori ai tăi, Adi. Cum ai întâlnit tu acest TikTok în viața? Cum a intrat acest TikTok în viața ta? Doar pentru că soția ta, așa cum am spus, este o celebritate în China pe TikTok? Cum ai aderat tu la această idee? Și câtă bucurie îți aduce ție și cât avantaj până la urmă? Este acesta o afacere, TikTok-ul, sau este doar un hobby? Da, eu nu prea eram pasionat de TikTok, aveam aplicația TikTok, dar o foloseam așa doar pentru a arăta ce film am filmat astăzi, pe ce munte am fost și m-am cățărat acum 3 zile. Gen Facebook, Insta. Ceva de genul acesta și vă dați seama că, neînțelegând algoritmul, n-am devenit niciodată viral, n-am avut urmăritori mulți, erau doar cei din familie, prieteni care ne urmăream unul pe altul și aici se concentra toată povestea cu TikTok-ul. Eu, făcând reclame și filme și modeling în China în general, am avut șansa să-mi întâlnesc cea care acum mi este soție și prin ea am descoperit că TikTok-ul de fapt este o afacere. Este o afacere foarte, foarte bănoasă, foarte mare, dacă știi și dacă ai resursele ca să te dezvolți personal. Și atunci am băgat și eu de seamă că acest trend va evolua și va acapara lumea. Și am acceptat și eu să intru în acest joc și am înțeles încet algoritmul, am înțeles încet cum se fac bani pe TikTok prin vânzări, pentru că pe partea de vizualizări încă nici eu nu am descoperit, pentru că în România nu se monetizează, este puțin mai diferit, în China nu ne-am bazat pe vizualizări, ne-am bazat pe vânzări, dar pe partea de vânzări înțeleg foarte bine cum merge aplicația de TikTok și pot să vă explic în doi pași. Da, deci chiar te rog, ar fi pentru telespectatorii noștri și un lucru benefic, adică haideți să dăm valoare unei emisiuni și cu o informație. Eu mă gândeam, sincer, pentru că nici eu nu știu și eu sunt acum un telespectator ca și cei care ne urmăresc, care vrea să audă. Mă gândeam că vizualizările sunt cele care îți aduc financiar un câștig. Dar tu acum spui că nu. Nu am spus că nu. Nu am spus că nu, dar trebuie că vânzările. Da, trebuie să dăm o interpretare corectă, da. Pentru că nu e faptul că eu, dacă am contul de TikTok și am aproape 1 milion de urmăritori și la orice video pun, o să ajungă la 100.000 de vizualizări sau poate chiar 500.000 de vizualizări, eu nu încasez niciun ban din
doar din faptul că am vizualizările acestea, dar eu dacă fac parteneriate cu oameni, cu afaceri, cu mici întreprinzători care au produse de oferit și prin aceste videouri eu le introduc și produsele lor cumva și le... în TikTok-ul tău. Da, în TikTok-ul meu și le prezint celor 100.000 de urmăritori care îmi văd mie TikTok-ul, eu pot să fac parteneriat cu aceea persoană, iar acea persoană îmi spune, uite, eu am nevoie ca produsul meu să fie descoperit de 100.000 de oameni. Și eu spun, da, eu am puterea să fac un video de 100.000 de vizualizări și îți voi pune acest produs în videoul meu. Lumea va vedea acel produs, iar tu trebuie să mă plătești pentru chestia asta. Un fel de reclamă, da? Deci, odată se poate face bani pe calea aceasta. Asta înseamnă că fac bani din vizualizări în România. Pentru că există și țări care te plătesc chiar la numărul de vizualizări, dar nu în România. Este, mi se pare, doar Indonezia, Vietnam, dacă nu mă înșel. Deci, Indonezia, Vietnam, UK, Statele Unite și mai era o țară, mi se pare că erau 5 țări care îți monetizează vizualizările de pe TikTok. Dar România nu a intrat în acest program și în România poți face bani din vizualizări doar dacă convingi o altă persoană, un om de afaceri, că tu ești disponibil sau tu ai puterea ca să-i expui produsul pe care el vrea să-l vândă. Și el îl și poate vinde din acest punct de vedere. Da, dacă tu câte milioane de cum să-i numesc, ai foarte mulți, de fani, de cei care îți vizualizează ție TikTok-ul. Contul nostru de TikTok, pe care ne urmăresc oamenii acum în general, este ajuns la 870.000 de urmăritori. Asta s-a întâmplat undeva până în 2 ani, în luna mai o să fie 2 ani, și sunt doar oarecum video repostate din ceea ce facem noi în China, mai mult sau mai puțin. Deci este oarecum un hobby pentru noi acest cont, este doar pentru a arăta și lumii din afara Chinei cine suntem, ce facem, ceea ce facem și poate că într-o bună zi vom începe să facem ceva și cu acest cont. Dar pentru noi contul acesta nu este foarte, foarte, foarte important. Este important pentru mine, dar pentru noi ca și afacere de familie nu este important pentru că nu face venit. Am înțeles. Da. Dar soția ta este, așa cum se spune, o celebritate pe TikTok, înseamnă că ea dinaintea ta a început să muncească la acest capitol și o face chiar foarte bine, pentru că te-a convins și pe tine. Acesta este un lucru cert. Și voi aveți acum, să zicem așa, o afacere din această muncă, care necesită timp, atenție, grijă. Te tentează să renunți la cariera ta de actor pentru asta sau sunt lucruri total diferite? Am și renunțat. Ai și renunțat? Am renunțat, o să vă explic, că după ce vă explic industria TikTok din China, am să vă explic și de ce am renunțat oarecum, sau am pus o pauză momentan carierei de model și de actorie din China pentru afacerea TikTok. Cum vă spuneam, cei din China au dezvoltat foarte bine infrastructura și serviciile de curier, în așa fel încât dacă eu văd un produs pe mediul online, pot să-l cumpăr, iar mâine să-l am acasă, iar tot mâine să-l returnez în caz că nu m-a satisfăcut. Bun. Cei care se concentrează, cum este și soția mea, care s-a concentrat cu mulți ani în urmă pentru a-și construi o bază de urmăritori pe conturile din China, a ajuns la câteva milioane de urmăritori în timp, tot așa începând de la zero, fiecare a început întotdeauna de la zero. Sigur. Și în timp a ajuns când am întâlnit-o eu, avea 2,5 milioane de urmăritori. După ce am început noi să filmăm și să ajungem la un nivel înalt, acum în momentul de față, după 2 ani și ceva, am ajuns la 6 milioane și ceva de urmăritori. 6 milioane? Asta pe contul principal, și sunt undeva la 12 conturi. Al doilea cont are 1 milion, al treilea cont 300.000 și ceva de genul acesta și nu doar TikTok, mai sunt și alte platforme pe care vând oameni din compania noastră, zi de zi, stau pe live câte 4 ore și vând produse din China. De obicei produse cosmetice sau produse de lenjerie modelatoare pentru femei. Bun. Mai departe. Așa. Pentru că se fac aceste vânzări
foarte, foarte mari și pentru că baza de urmăritor deja este lume care ne urmărește foarte mult, trebuie să venim în permanență cu videouri foarte captivante, cu povești foarte emoționante, cu chestii care să facă oamenii să simtă ceva pentru noi. Când acești oameni încep să simtă iubire și apreciere pentru noi și se apropie de comunitatea noastră și formăm împreună ca un fel de familie, în momentul în care noi avem produse de vânzare în live, acești oameni cumpără. Sau cel puțin încearcă, dacă nu vor să cumpere, îl încearcă pentru că sunt oarecum o familie conectată de noi. Pentru că vă iubesc mai mult pe voi. Puțin, iar aceste produse de obicei femeile le păstrează și le țin pentru că chiar au nevoie de ele, cum ar fi creme, cum ar fi lenjerii și tot felul de chestii de genul acesta. Și continui. După ce am construit această bază, se vinde foarte bine și vă dați seama că e foarte, foarte greu să te oprești, pentru că s-a ajuns deja la un nivel foarte ridicat, s-a ajuns la un nivel în care lumea și pe stradă, dacă nu postezi ceva, o să te oprească să spui, mai pune și voi câte un video, că vrem să știm ce s-a întâmplat, știți? Și deja a devenit o afacere foarte intensă de familie. Și în momentul acela am descoperit și eu cât de benefic poate să fie TikTok-ul și cum poți să faci ca TikTok-ul să fie o afacere chiar foarte, foarte importantă. Bun, hai să recapitulăm ca la școală, că eu sunt dascăl. Voi ați făcut pe TikTok multe filmulețe referitoare și la viața voastră personală. Lumea a început să vă iubească pentru că v-a văzut ca familie, v-a văzut fetița. Unii spun, e cam riscant să-mi postez copilul în mediul online. Nu ți-a fost teamă niciodată să faci asta? Voi sunteți o familie atât de frumoasă încât, într-adevăr, oamenii nu-și pot lua ochii de la voi. E momentul în care oamenii au încredere, vă iubesc și după aceea, în momentul în care voi puneți acolo produse, ei le cumpără. Am înțeles mecanismul, așa se întâmplă. Bun. Dar așa se întâmplă și în viața reală. Dacă îți place pâinea de la brutăria din colț, o continui și cumperi doar de acolo, nu? Da, mie dacă îmi place și vânzătoarea, că e amabilă, dacă îmi place și forma... Se dezvoltă foarte mult. Dacă vă place magazinul, cum e aranjat, dacă vă place vânzătoarea, dacă vă place cum vorbește, exact așa e și... Bineînțeles. Dacă ne place video, dacă comunicăm, știți? Este o conexiune foarte, foarte interesantă și pe mediul TikTok. Bun, asta înseamnă, cum spuneai tu, că ți-ai abandonat poate într-un moment provizoriu celelalte povești legate de modeling și de actorie. Nu înseamnă că le-ai scos din plan definitiv, pentru că e păcat de tine. Pe tine te-a ajutat Dumnezeu cu un fizic atât de plăcut, astfel încât să poți câștiga bani și din două domenii care ți-au plăcut și cu siguranță îți plac în continuare, numai că omul... trebuie să înțeleagă că ziua are 24 de ore și nu are mai multe. Îmi spuneai mai devreme, ca să intru puțin în viața ta personală, că Kylie are 8 luni, dar 6 luni a fost fata lui tăticu. Lumea nu te-ar percepe pe tine cu atâtea probleme pe cap și un model, un actor frumos. Ei, cum să fie el tătic, să stea el cu bebelușul la piept, să-l schimbe de pișul, să-i dea mâncare, să-i dea cu biberonul și totuși așa e? Da. Hai, povestește-mi un pic de Kylie. Vă rog să mă păstrați ideea, trebuie să mă întorc să vă răspund, că nu v-am răspuns exact la întrebarea anterioară. Am renunțat pentru moment la a face modeling și actorie, pentru că am ajuns la un nivel foarte, foarte important și financiar și ca și status în China, iar modelingul nu este plătit atât de bine ca eu, cum să vă spun, eu în momentul de față, dacă fac orice reclamă, popularitatea e enormă, o să aduc un trafic enorm acelui client. Dar acel client, prin bugetele lor, nu-și permite să plătească o asemenea expunere, știți? Și de asta s-a creat această discrepanță și nu am mai acceptat ușor muncă de modeling. Dar împreună cu Kylie, cu fiica mea, probabil când va crește puțin, o să începem să muncim amândoi ca și modele, pentru că mi-ar place. Mi-ar place și eu am făcut... În cariera mea de modeling am făcut multe reclame cu bebeluși și cu copii, foarte, foarte mult. Cu soții, alte modele care întruchipau rolul de soția mea și mi-a plăcut foarte mult și chiar mă potrivesc la acest fel de business. Da, Kylie, pentru că soția mea este o femeie de afaceri foarte ocupată și întotdeauna are multe pe cap, pentru că v-am explicat, industria aceasta TikTok este foarte mare și greoaie și necesită multe detalii de care trebuie să ai grijă, de multe ori este obosită. Eu am promis că în momentul când Kylie se va naște,
Și apropo, am fost cu ea și am locuit în California pentru acest moment de naștere a fiicei noastre. Deci fetița voastră s-a născut în California? Da. S-a născut în California și pot să spun chiar un detaliu important și poate așa un pic piperat. Medicul care a ajutat la aducerea pe lume a fiicei noastre este acel doctor care a ajutat și familia Beckham să nască ultima fiica lor și multe alte celebrități. Deci Kylie s-a născut, cum spun și chinezii, cu lingura de argint în gură sau de aur, nu știu cum se spune în România, ceva de genul acesta. Bun. Da. Și eu i-am promis soției mele că după ce va naște și a născut natural, a fost și eu și mama acolo în cameră cu ea, am văzut nașterea, am asistat la naștere, a fost o experiență de viață foarte interesantă. I-am promis că ea se va odihni după ce o naște pe Kylie. Și am preluat eu controlul de mamă și de tată m-am îmbinat așa să fiu și mamă și tată și iubit și soț. Și pot să spun că chestia asta am reușit și chestia asta a prins foarte, foarte bine. Prin asta mi-am descoperit și o latură foarte sensibilă a vieții mele, faptul că reușesc să am grijă cu succes de o fetiță, de un nou născut. Și pe a doua parte chiar am crescut în popularitate enorm de mult, pentru că lumea din întregul mapamond mi-a urmărit videourile. Avem urmăritori din Statele Unite, din Venezuela, din Argentina, din Peru, din toate țările pe care vi le puteți imagina dumneavoastră. Avem urmăritori care adoră acele videouri și care ne-au scris: vă salut din Indonezia, vă salut din Vietnam, vă salut din Cambodgia, din toate țările posibile. Avem urmăritori care au apreciat și au văzut partea asta sensibilă a lui Adi Cosma, având grijă de fiica lui. Da, deci eu sunt în asentimentul tuturor celor care te-au lăudat pentru asta, Adi, pentru că da, știu că există foarte mulți tătici pe lumea aceasta implicați, dar există și reversul medaliei, când mămicile sunt singure în corabie și trebuie singure să-și crească copilul. Deci soția ta este o soție fericită și o mămică fericită. Vă mai gândiți la un alt copil? Da, ne mai gândim. Ne mai gândim și la alți copii. Sau la alți copii. Da, vreau să completez că chiar și familia mea, fratele meu, mama, nu se uitau la mine cu acei ochi că Adi va reuși să fie o mămică, să spun așa, între ghilimele. Deși pentru ei a fost o mare surpriză și pentru mine a fost o mare surpriză, pentru că nu știam cum să schimb un scutec, nu știam cum să leagă un copil, nu știam cum să-i dau un biberon. Da, am învățat de la zero și vă spun că nu am deschis niciun video de YouTube, nu am deschis nicio aplicație, eu am simțit copilul și așa cum am simțit eu că trebuie să fie, așa am hrănit-o și am crescut-o pe Kylie. Kylie nu a fost bolnavă până la 5 luni, nu a făcut nicio boală. Înainte să venim în Europa, atunci a răcit pentru prima dată, a făcut-o într-o zi temperatură, atât, la 5 luni. Deci ați venit cu Kylie în Europa? Da, am fost de Crăciun aici, da. Ați avut curajul să zburați atâția kilometri cu copilul, bravo! Asta e foarte interesant, haideți că acum mă trageți de limbă și vă spun toate detaliile. Da, când s-a născut Kylie, i-am făcut documentele repede, după o lună am zburat din Los Angeles în Shanghai, care este un zbor de 12 ore neîntrerupt. Nu l-a simțit bine, a plâns, a fost deranjant. Da. Din Shanghai am stat puțin în Shanghai, după aceea am zburat de Crăciun, bine, făcuse Kylie 6 luni, am zburat din Shanghai Istanbul, apoi Istanbul Cluj, din Cluj am venit în Sibiu, am petrecut Crăciunul, sărbătorile, din Sibiu am plecat München, am plecat Los Angeles, iarăși luna ianuarie am fost în Los Angeles pentru 3 săptămâni. Din Los Angeles eu i-am condus înapoi în Shanghai, am stat o zi cu ei, iar după Shanghai eu am luat încă o dată avionul și am plecat în Milano, iar din Milano am venit în România. Deci am făcut așa, în conjurul lumii, pentru că avionul când pleacă din China vine pe parte, din America pe cealaltă parte, deci chiar am înconjurat tot globul pământesc. Și nu doar eu, dar și Kylie, știți? Da, deci este o fetiță care deja are câteva zboruri lungi la activ. Da. Va fi și ea o călătoare, ca și tine, și cu siguranță parcă o văd îmbrăcată în rochiță de făcut prezentare pe TikTok-urile voastre, modeling chiar alături de tine. Când ai fost cel mai fericit? În acea perioadă. În acea perioadă? Am fost foarte obosit. A fost zile în care
m-am trezit de 5 ori pe noapte să îi dau lapte, să o hrănesc. Au fost momente în care mă trezeam de 3 ori și a 4 oară nu mai reușeam să dorm până de la între 1 și 5 nu mai reușeam să dorm. Și apoi la 7 sau la 6 jumate trebuia să fiu în picioare cu ea pentru că nu mai dormea copilul de la 6 jumate. Dar a fost cea mai frumoasă, pe departe cea mai frumoasă perioadă din viața mea. Probabil soția mea este și geloasă din pricina asta. Vă spun foarte sincer, da. Adică copilul se atașează, bineînțeles, de cel cu care stă mai mult. Acum te vei întoarce la Kylie și la... Cum o cheamă pe soția ta? Numele? În chineză Ingonju sau în traducere Princess Ing. Doamne, da, am zis că e altă lume. Da. Te vei întoarce la ele și cred că îți trepidează sufletul, așa, nu mai ai răbdare. Să și citezi niște lacrimi acolo în ochii tăi, deci un tătic atât de iubitor. Nu știu, am impresia că multe lume spune, un bărbat, acum trebuie să recunoaștem, un bărbat extrem de frumos. Uitați-vă, căutați-l pe Adi Cosma și vedeți ce poze are pe Google. Celebru, cunoscut, popularitate maximă, râvnit de orice femeie, dacă este să o spunem așa. Ne urmărește și mama. Da, nu, râvnit de orice femeie care îl vede la televizor, că... Dar haideți să... Acum toate fotomodelele, toți actorii de la Alain Delon, la toți erau râvniți de femei, se uitau, nu că erau intangibili, dar până la urmă și totuși aveau niște vieți, mă refer așa la vedete, destul de controversate, adică nu-i prea vedeam familiști pe toți, nu-i prea vedeam mai ales tătici care să doarmă cu copilul, să se trezească de 5 ori, să-i dea lapte, să schimbe scutece. Deci în tine se acumulează, s-au acumulat acolo, mama ta poate să fie mândră, o sumedenie de calități pe care cu siguranță și părinții ni le dau prin educație, dar cred că și Dumnezeu ni le presară așa în suflet și cumva destinul, soarta. Te simți un om norocos? Foarte norocos. Am avut noroc foarte mult în viață. Și aici vreau să ajung. De ce s-a întâmplat chestia asta? De ce Adi are grijă de fiica lui ca o mamă? De ce s-a întâmplat chestia asta? Pentru că în viața mea atât de frumoasă și atât de lungă, că a spus la început emisiunii că am trăit o viață cât alți în 4 vieți sau așa ceva de genul. Eu am experimentat foarte multe sentimente și foarte multe situații și îmi trebuie ceva nou. Acum îmi dau seama vorbind în emisiune că am avut nevoie de un sentiment nou. Am avut nevoie de o emoție foarte puternică, dar cu totul ieșită din comun față de ce am trăit eu în toți acești ani. Și asta, prin Kylie, mi-am dat eu seama că eu chiar pot să fac și o chestie de femeie. Chiar pot să fac și o chestie de bărbat, chiar pot să fac orice lucru pe lumea asta. Și asta s-a văzut în ochii fiicei mele, că dacă mergeți să vă uitați la videouri, o să vedeți că nu putea să pună nimeni mâna pe ea, deci putea să plângă când o luam eu în brațe, se calma, era ca o floricică, nu știu cum să, ca o păsărică care o strângi în brațe și ea se lasă frumos și... Da, pentru că, știi, copilul simte. Pe copil nu-l poți păcăli niciodată, nici cu daruri, nici cu vorbe. Copilul nu cere decât timp. De foarte multe ori părinții nu înțeleg că lucruri cel mai prețios pe care îl pot oferi copilului este timpul lor. Iar Kylie este o fetiță fericită. Da, să știi că mă impresionezi acum, chiar m-a impresionat prin tot ce vreau ai să spus. mă întorc iarăși la un subiect pe care nu l-am răspuns. M-ați întrebat de ce am fost de acord ca fiica noastră să fie expusă pe internet. Și, da, n-am vrut să insist pe subiect. Da, acum pentru că v-ați dat seama cât de mult țin la ea și v-ați dat seama cât de mult o iubesc, poate că totul este în contrar cu ceea ce se întâmplă. Pentru că un părinte așa protectiv poate nu ar expune pe internet o fetiță. Pentru că am vorbit aseară cu dumneavoastră pe acest subiect. Da, de exemplu, fiica mea nu mă lasă să postez nimic cu copiii ei. Da, probabil datorită faptului că eu am fost model toată viața și am și lucrat cu copii pe seturi de film, pe seturi de reclame importante, mi-am dat seama că nu știu, n-am simțit niciodată niciun pericol, adică nu am fost conștient de ceea ce se întâmplă în afara camerelor de luat vederi mai încolo. Probabil și datorită faptului că am făcut chestia asta în China, unde în China nu se întâmplă sau nu se aud că se întâmplă chestii urâte referitor la copii. Adică e mai în siguranță copilul în China decât în Europa. Da. Păi China este foarte monitorizată. În China
China este foarte, foarte sigură în momentul de față. În China nu e niciodată bătaie sau, eu știu, nu e jefuit, nu se fură nimic. Nu există. Chestiile astea nu mai există de mulți ani în China. Nu am auzit pe nimeni să spună mi-am pierdut sau mi s-a furat din bancă, mi-a spart cont. Nu există, nu există chestia asta. Nu a existat. Eu nu am auzit în toți anii în care am fost în China, mi-au spart cardul și mi-au furat. Acum e o modă în România. În România, cel puțin, hackerii să-ți intre în telefon, să-ți umble în conturi. Nu există. Bine, chestii de genul că mai prostesc bătrâni, că le dă telefon și bătrânii virează bani, asta se întâmplă peste tot. Mai sunt vă dați seama. Acolo sunt găinării micuțe, da. Chestii care să nu fie rezolvabile, să spunem, asta este, așa este lumea noastră. Nu se întâmplă. Deci nu se întâmplă. Acolo se rezolvă orice problemă de natură, de infracționalitate. Deci pe tine asta te-a motivat într-un fel să nu faci probleme din punctul de vedere al fetiței, pentru faptul că o expui. Bine, și eu spun, și eu sunt cumva în sentimentul tău, dar vezi că nu toată lumea gândește la fel. De fapt, fetița ta v-a adus vouă ca familie atâta bucurie, încât parcă eu te cred și te înțeleg foarte bine că dau pe afară și eu și mi-aș expune și eu nepoții, fiindcă sunt frumoși și sunt drăguși și sunt deștepți și câteodată mă doare că nu pot îmi vine să mă mândresc cu ei, să le arăt lumii ce bucurie mi-a dat mie Dumnezeu și cred că asta simțiți și voi și simți și tu. Și când, știi cum e, adică când împarți bucuria asta cu alții, parcă înflorește bucuria. Trebuie să fii un om căruia îi place să se exteriorizeze. Eu așa te văd pe tine. Pentru că așa sunt și eu. Eu nu pot să stau în cochilița mea acolo, în cochilie și să nu ies de acolo. Și nu neapărat pentru că vreau, bine, tu ca fotomodel, tu ca bărbat care arăți așa, este firesc să vrei să fii văzut. Ceea ce ție ți-a adus foarte multă lumină în viață, această expunerea ta în fața lumii. Iar acum ce e pe TikTok este cam tot aia. Faptul că acum TikTok-ul este și o sursă de venit, mă pui pe gânduri și m-ai învățat, poate și pe dumneavoastră, m-ai învățat cum se poate lucra. Știi, uite, eu am fost, tu mi-ai spus înainte că n-ai vrea să te confunzi cu titulatura de influencer, că nu te simți un influencer. Merg în fiecare an cu familia mea la concert Bocelli în Laiatico, în Italia. Îl iubesc pe Bocelli din toată inima mea. Și la un moment dat, anul trecut, povestesc și eu acum, am stat în primul rând, nu, că acolo erau cele mai scumpe bilete pe care nu le cumpărau oamenii și am îndrăznit să vin din spate și m-am așezat acolo, nu m-a dat nimeni la o parte, mamă ce bine. Și vin două personaje, două femei, una îmbrăcată doar într-o plasă, așa, mult mai dezbrăcată decât îmbrăcată și toată lumea, wow, respirăm același aer cu Kim Kardashian. Cine e Kim Kardashian? Eu habar n-aveam, o influențăriță, exact, acum încerc să înțeleg sistemul și cum funcționează lucrurile. Și atunci am înțeles ce înseamnă vizualizările, ce înseamnă ca cineva să vândă de pe contul ei. Da, înțeleg. Da. Știi, eu sunt încă o tradiționalistă și o conservatoare și pentru mine faptul că televiziunile mor și mediul online, podcasturile și toate încep să prindă contur, aș fi vrut să rămân acolo la televizor, dar acum îmi dau seama că lumea se schimbă. Lumea evoluează foarte repede și am să fac, dacă avem timp, să fac și eu cum văd eu lucrurile, Te rog. Diferența dintre era televizorului și era din... Mă doare, dar aștept să spui. Da, dar acum vreau să mă reîntorc chiarăși la o chestie interesantă, că noi am vorbit înainte și am spus că lucrurile frumoase se întâmplă când îți deschizi sufletul. Da. Pentru noi, faptul că am îndrăznit din prima clipă și nu ne-am gândit nici măcar o clipă că dacă o punem pe Kylie pe internet se va întâmpla ceva greșit, Kylie a înflorit, a fost admirată, v-am spus, de tot globul pământesc, a prins popularitate enormă. În China este cel mai viral copil de pe internet, Kylie noastră. Chiar? Nu glumesc. Cel mai viral copil de pe internet. Iar soția mea nu este cea mai faimoasă, hai să spunem, influențăriță ca să înțeleagă lumea. Da. Deci suntem foarte populari, dar sunt alții care au sume mai mari decât noi. Cred, știți? Dar totuși a ajuns la un nivel. Dar vă spun, fetița noastră este cea mai virală. Da, și fetița voastră crește cumva în ochii, adică ea e văzută de milioane de oameni cum crește, ceea ce
De ce să fie rău? Mie mi se pare că nu e nimic rău în asta. Este un copil iubit. Știi când se spune că dacă vin din toate părțile săgeți cu iubire către cineva, acel cineva înflorește. Vom vedea. Deocamdată așa este, dar vom vedea cum evoluează lucrurile. Acum nu putem ști ce se va întâmpla pe viitor. Vom vedea dacă această decizie a fost greșită, poate puțin mai târziu. Deocamdată este o decizie pe care noi o considerăm foarte, foarte bună și ne încurajăm unul pe altul și ne admirăm unul pe altul că am avut această idee. Vă asumați asta și cu siguranță nu are de ce să fie nimic rău. Sunteți pe un drum bun, mergeți mai departe și spunem ce cu televiziunea și cu online-ul, că adică nici nu știu ce să fac, să mă sperii, să mă bucur, dar aștept de la tine. Păi bine, haide să luăm pe nume concret. Cine era? Mihaela Rădulescu sau... Mihaela Rădulescu, Andreea Marin, bine. Răzvan și Dani. Bine, spune. Era o mână de oameni, da? Mai mult sau mai puțin. 10-20 de personalități care ieșeau la televizor și influențau modul de gândire mai mult sau mai puțin, pentru că dacă ei veneau și spuneau 3 persoane de același fel și spuneau același lucru, toată societatea mai mult sau mai puțin credea aceeași chestie, nu? Mai mult sau mai puțin. Bine, că mai exista și viața reală în care lumea vorbea, era altă chestie. Dar în momentul acesta vă spun că sunt milioane de oameni faimoși. Milioane. Zeci de milioane de oameni faimoși. Dumneavoastră vă uitați la mine că eu am 1 milion de urmăritori, eu când ajung la 1 milion de urmăritori, vă dați seama că mă uit mai departe și văd că sunt atâția cu 10 milioane de urmăritori, sunt atâția cu 60 de milioane de urmăritori. Bine, totdeauna... Sau cu sute de mii, cred că sunt peste, nu știu, sute de milioane de oameni, cred că au peste 100 de mii de urmăritori. Și vă dați seama că acum a influența o decizie este... mult mai, nu știu, este mult mai elaborat decât înainte. Înainte aveam câteva direcții, mai mult sau mai puțin, și le acceptam, bine, poate ne crăcotam noi că nu e bine, mai povesteam, dar mai mult sau mai puțin ne duceam toți în aceeași direcție. Acum, bine, schimbi o secundă și e altă părere. Păi vă dau un exemplu foarte, foarte concret. În aceste zile în care eu m-am aflat în țară, am vrut să slăbesc, să ajung la o dimensiune aparte și vă dați seama, cineva spunea, dacă mănânci aia e bine. Schimbam foaia, aceeași chestie spunea, dacă o mănânci, total opus, știți? Deci acum este o nebunie cu ce se întâmplă. Da, știm foarte bine. Nici nu mai știu pe cine să ascult, se contrazic lucrurile. Medicamente, doctori, leacuri, ceaiuri de slăbit, alimente de slăbit. Uitați-vă că dacă vă uitați, 2 persoane spun așa, 3 persoane tocmai invers. Păi nu mai știi ce să atunci ce să facem, Adi? Povestim și ne bucurăm de viață și o luăm pozitiv și cu o inimă deschisă și încercăm să ne adaptăm la ceea ce se întâmplă acum în jurul nostru. Da, încercăm să ne adaptăm online-ului, da? Deci eu trebuie să renunț la visul meu cu televiziunea în scurt timp și trebuie să mă repliez. Nu e ușor, dar m-ai convins în foarte multe privințe astăzi, pentru că tu ai reușit și ai reușit concret, nu pe vorbe. Ceea ce îmi dă aripi că se poate și altfel și se poate să învățăm. Toată viața de asta suntem, să învățăm. Și eu, la rândul meu, am fost convins de propriile fapte, practic. Eu n-am avut oameni care să mă învețe. Eu am văzut cu ochii mei ce se întâmplă și poate că am luat-o pe calea asta mai rapid decât alții, pentru că m-am aflat în China, într-o țară în care lucrurile se întâmplă mult mai repede decât se întâmplă aici și poate de asta par că sunt cu un pas înainte în fața multora, dar și asta a fost norocul meu, pentru că le-am văzut din timp, le-am observat din timp. Și eu am avut vis să fiu la televiziune și eu, cu ani în urmă, înainte să merg la Milano, a fost la Acasă TV, am câștigat competiții pentru actorie și am luat primul loc și apoi am avut o emisiune în direct cu Cabral și Adela Popescu. Am avut și eu chestii de genul, am întâlnit-o și pe Mihaela Rădulescu când am fost în țară, am avut prezentare la Cătălin Botezatu în emisiune la ei. Deci ai cochetat un pic și cu televiziunea, când era ea în marea ei glorie. Îmi doream, vedeam prin ei celebrități, vreau și eu, dar în momentul de față n-aș mai vrea. În momentul de față am descoperit că prin mediul online poți să influențezi mult mai rapid decât printr-o emisiune.
Poți să ai popularitate mult mai mare dacă deschizi telefonul și în 5 secunde ai filmat un video și ți-ai spus părerea și poate o vede 300.000 de oameni, poate chiar 1.000.000 de oameni, dar poate la televizor o emisiune nu are așa mare audiență. Da, vezi că e vorba și de categoriile de vârstă. Acum, să știi că cei în vârstă crezi că stau pe telefon și se uită, nu se uită oare tot la televizor? Mult mai mult decât noi. Deci vârsta mai mult decât noi, a doua spui? și a treia, foarte mult. Foarte mult. Eu o văd pe mama cum stă pe Facebook și pe... Da. Mama stă pe Facebook de 30 de ori mai mult decât stau eu pe Facebook. Și toată generația asta, și am vorbit cu mulți oameni, cu mulți prieteni, multe prietene, toți spun la fel, că generația aceea, parcă acum i-au prins mirajul acela. Bine, este într-adevăr altceva. Și vă spun și de ce, mă scuzați. De ce? Vă spun și de ce. Pentru că e mai ușor? își regăsesc prietenii din copilărie. Da, copilul de la școala generală din satul nu știu care. Și acum algoritmul de pe Facebook îți introduce direct, îți descoperă, nu știu, au conexiuni, neamuri și ți arată la prieteni și se recunosc și se reconectează și este atât de plăcut pentru ei, pentru că după 30 de ani în care ne-am mai vorbit, ți-e atât de drag să vorbești cu o persoană, să spui, bă, uite ce am făcut în viața mea, tu ce ai făcut în viața ta? Și prin asta ei s-au reconectat și își dau o altă dimensiune vieții acum la bătrânețe, mai mult sau mai puțin. Deci, uite cum ne-a convins Adi Cosma de beneficiile mediului online. Într-adevăr, nu știu, mi-e teamă să nu ne cotropească cumva inteligența asta artificială. Sunt prietene care trimit mesaje nescrise de ele, nu știu cum se numește acea modalitate de a trimite. Nu, eu trebuie să mă gândesc că tu ai dreptate și să ne conectăm la lumea reală, la lumea actuală, fiindcă altfel vom pierde șirul, vom pierde trenul, vom pierde trendul. Da, este foarte adevărat. Deci Adi Cosma este omul care a îndrăznit, doamnelor și domnilor, este omul care n-a vrut să se întoarcă cu coada între picioare, cum spunea el, acasă, după ce a îndrăznit să plece de acasă și cred că este exemplul cel mai bun pentru noi toți că poți să reușești atunci când îți dorești ceva. Nu se spune degeaba, ai grijă ce-ți dorești că s-ar putea să ți se întâmple. Alții spun, știi, cu cât îți dorești mai mult de la viață, cu atât ai mai mult. Dacă te mulțumești și bagi capul între umeri cu puțin rămâi, sau ce-ți proiectezi undeva acolo sus în eter, în univers, la un moment dat se va face un film ca pe TikTok din imaginația ta acolo, se înscrie și la un moment dat vine și se așează în viața ta, în faptele reale. Este foarte important să credem asta și poate pe tine te-a ajutat în plus ceva în viață, fizicul tău, familia, părinți, mama, familia actuală, astfel încât ești un om care poți să spui că ai reușit. Poți să spui asta? Poți. Îmi dă atât de mult entuziasm și nu știu, îmi dă așa furnicături în tot corpul, întrebarea, ai reușit acolo sau nu știu, pasul acela enorm pe care l-ai făcut și pe care mulți n-au îndrăznit să-l facă, deci îmi dă, nu știu, satisfacție și îmi furnică toate simțurile acea stare. Și oamenii care simt chestia asta chiar fac lucruri mari, pentru că multă lume se sperie de sentimentul acela. Multă lume când au de sentimentul acela se ascund și se intră în frică și spun nu, mă opresc, e gata. Nu, dar sunt oameni care fac acel pas, exact în acel moment fac pasul și îl iau mândri așa în pieptul lor și spun, da, vreau să încerc și pasul următor, să văd cum va fi. Știi de ce, Adi? Pentru că, din câte știu și eu, cel mai mare dușman al omului în lumea asta este frica. Este elementul care te blochează și nu te lasă să crezi în visurile tale și atunci vorba ta, te oprești și nu mai faci nimic. Totuși, pentru Adi Cosma există vreo frică? Frică de ceva? De cineva? Am frici, dar nu le pot spune în emisiune. Am frică că într-o zi mama... Asta e frica mea în momentul ăsta. Da, o să te iei de mână cu fiica mea. Da, haide să ne întoarcem la... Dar hai să ne... Nu vreau să plâng. Vreau să spun altă chestie. Mă scuzați. Spune, pentru că mai avem puțin timp. Da. Te rog. Inteligența artificială este ceva necunoscut și pentru mine, este ceva care mă sperie. Dacă după emisiunea o să vă arăt în China, dacă scrollez, o să vă arăt o grămadă de videouri ale mele, cum
cum vorbesc în chineză, nu sunt eu văd diferența, pentru că sunt o persoană care știe informatică și văd diferența clară între un video făcut pe calculator și propria persoană, dar foarte multe persoane nu-și dau seama de chestia asta și acum sunt foarte multe știri false, foarte multe bârfe, foarte multe chestii și asta se va răspândi foarte, foarte repede în toată lumea. Asta va fi orice știre, o să fie știri false, o să fie oameni care cred pentru că au văzut numai direcția știrilor false, o să fie oameni care se bat cu cei care au crezut asta, dar de fapt nu e adevărat, o să fie o mare amestecătură. Deci această inteligență artificială nu e bună. Din acest punct de vedere. Ușurează din alte puncte de vedere. Pentru unii, dar creează haos pentru alții. Da. Bine, era aceasta a tehnologiei în care trăim, evident că vine cu avantaje și cu dezavantaje, cum este întotdeauna pe lume. Nimic nu este bun 100%, are și, cum se spune la medicamente, efectele secundare. Medicamentul e grozav, dar poate avea pentru unii și efecte secundare. Eu mă gândesc acum, pentru că ne apropiem de final, cât de fericit trebuie să fie el că se duce în China. Nu de alta, pentru că eu iubesc această țară. M-a întrebat cineva din câte călătorii ce ar fi pe primul plan și mulți au zis, știm ce o să spună Irina, Egiptul. Da, iubesc Egiptul, am fost de foarte multe ori și am zis, nu greșiți, China. N-am mai fost de multă vreme și sper să ajung nu să locuiesc ca tine, dar să ajung ca și vizitator, ca și turist în vacanță, măcar pentru o săptămână, două, fiindcă este o altă planetă. Da, este planeta China, nu este țara China și tu trebuie să fii fericit că ea te-a ales pe tine, dacă nu tu pe ea, dar cumva v-ați ales reciproc de te afli tu acolo. Așa este. Îți mulțumesc, Adi. O să te las tot pe tine ca data trecută să încheie această emisiune. Eu o să le mulțumesc telespectatorilor pentru că au stat astăzi alături de noi și pentru că, zic eu, au aflat lucruri interesante. Multe lucruri din această emisiune pot eu spune că n-au fost spuse, au fost emanate ca și emoție, ca și privire, ca și bătaie de ritm al inimii printr-un invitat foarte, foarte sensibil care a reușit în viață, dar care se vede că nu este un om încrezut, care este un om modest și poate, știți cum e, Dumnezeu îți dă atunci când nu epatezi cu toate darurile primite, ci te bucuri de ele și știi să fii recunoscător. Așa te caracterizezi eu pe tine și pentru că am așa o structură de psiholog la bază, nu cred că greșesc. Îți mulțumesc foarte mult și te las pe tine să închei. Așa este, mulțumesc foarte mult și eu pentru că mi-ați oferit șansa de a-mi exprima puțin emoțiile, gândurile. Și da, referitor la China, vreau să spun că eu am locuit și în Japonia, și în Coreea de Sud, în Vietnam, Indonezia, Thailanda, da, prin Europa, da, și Turcia, Statele Unite. China este încă casa mea, dar în ultimii ani noi am locuit în foarte multe părți ale lumii. Fiecare loc are plus și minus, fiecare loc își are partea lui în sufletul nostru și în sufletul meu. Și, cum spuneam, da, mă simt o persoană fericită, împlinită și aștept cu nerăbdare să mă reîntorc și să vă arăt ce frumoasă s-a făcut fetița mea. Da, deci noi vrem să ne întâlnim, eu nici nu i-am spus, dar la ce mi-a picat acum Fisa, să ne întâlnim la o ediție viitoare a emisiunii noastre alături de fetița lui și de soția lui, chiar dacă nu știe românește, măcar bună ziua o să ne dea, dar să-ți vedem fetița când va începe să vorbească, pentru că o să te întorci în România probabil în câteva luni, da. Nu? Și probabil că și cu fetița și cu soția ta și atunci să ne întâlnim poate într-un alt cadru, nu neapărat aici în studio, să cunoaștem această familie frumoasă și pe mama ta mi-aș dori tare mult să o cunosc și să-i felicit pe toți din toată inima pentru că sunt niște oameni minunați. Iar tu ești unul dintre norocoșii familiei, astfel încât te felicit, Adi, pentru tot ce ai făcut, de la sport, la modeling, la actorie, la TikTok, la familia ta frumoasă și să-ți doresc în continuare același, cum se spune acum mai nou, vibe plăcut și să fii la fel de sănătos, fericit și mulțumit și cu visuri împlinite cât cuprinde. Vă mulțumesc la fel din suflet și vreau să vă felicit pentru că aseară v-am văzut, am întâlnit pe Flavia, fiica dumneavoastră și soțul dânsei, Adrian, și sunt un cuplu foarte, foarte frumos și m-au motivat prin cum se simt ei
ca și oameni frumoși și foarte pozitivi. Da, copiii mei, într-adevăr, ca și tine, ar trebui să facem odată o emisiune să schimbăm rolurile și să mă întrebe pe mine, Adi, să am și eu prilejul să mă exprim legat de familia mea și de copiii mei. Îți mulțumesc, da, seara a fost un eveniment important organizat de copiii mei, pentru că ei sunt chirurgi care înfrumusețează oameni pe exterior, iar eu zic că e important ca oamenii să fie frumoși și pe interior și când întâlnești astfel de oameni cu cele două fețe, te poți considera un om fericit. Eu astăzi mă consider un om fericit, fiindcă l-am întâlnit pe Adi Cosma. Vă mulțumesc, doamnelor și domnilor, pentru atenția cu care sperăm că ne-ați urmărit. Vă dau întâlnire data viitoare, când sper să găsesc un subiect măcar la fel de interesant și de frumos ca cel de astăzi. Toate cele bune, sunt Irina Palade, la revedere!